lucrurile care mie îmi plac pe Brookhaven și care le urăsc sau îmi displac pe Brookhaven. Da, deci înainte ca să începem, să nu uitați să dați și voi un like, un subscribe și un share la toți prietenii voștri ca să vadă și acesta, nu, exact. Să vadă și acest videoclip încât ca să dea și un like și un com și un subscribe dacă îi place și vreau să mai văd videoclipuri de genul. Să nu uitați să-mi lăsați și mie idei de videoclipuri în comentarii, pentru că chiar nu mai am idei și după cum vedeți am lipsit foarte mult. Da, nu că v-am fi lipsit eu vouă, dar n-am mai postat de mult. Da, sunt și puțin răcită și n-am ce face. În fine, astăzi, după cum v-am spus, o să vedem ce îmi place mie în Brookhaven și ce îmi displace sau urăsc. Păi, cel mai mult îmi place la Brookhaven că poți să-ți faci un caracter cum vrei tu, chiar dacă nu are foarte multe haine pe care eu le vreau și nu sunt, îți de ajuns. Da. Da. Deci, și lucrurile care mi-ar plăcea, adică ce mi-mi place, e că pot pune case, pot, nu știu, să intru în diferite magazine, chiar dacă ele nu sunt așa de wow, amenajate, și nici nu că sunt foarte realistice. Mă refer adică cum ar fi Livetopia, care Livetopia mi se pare mie mult mai real și are mult mai multe chestii, dar la aspect și nu știu așa, mi se pare mai interesant Brookhaven-ul. Livetopia, știu că uneori se mai blochează, dar la mine Brookhaven-ul nu s-a blocat niciodată. Acum nu s-a blocat niciodată, poate pe viitor, în trecut s-a blocat, dar în fine. Îmi place foarte mult acest restaurant care s-a băgat, chiar dacă nu este de cea mai bună, nu știu, nu arată foarte bine. Și ce ar fi așa un dezavantaj, ar fi că de Brookhaven-ul ar putea să bage, nu știu, persoane care lucrează aici, încât ca să, nu știu, pare mai real. Da, asta ar fi un lucru care nu-mi place, că nu sunt personaje aici. Și îmi place foarte mult că sunt poziții de astea, mai ales poziția asta, cred că o să fac niște poze mai încolo. Că, wow, uitați poziția asta, uitați, trebuie să fac un screenshot, pentru că îmi place foarte mult pozițiile astea și cine știe dacă le mai prind sau dacă nu o să mai fie aici. În fine, poziția asta îmi place. Mă scuze că fac screenshot-uri sau nu știu dacă se spune aici, dar îmi plac foarte mult pozițiile astea, mai ales asta. Da, și caracterul meu, din cât vedeți, este foarte slăbuț, nu știu de ce, o să mă umblu la setării. Acolo îmi place așa, dar mi se pare prea slăbuț. Și capul cam mare și, o să umblu ori la cap, ori la corp. Corpul zic eu că e ok, gen așa slăbuț, fain. În fine, ce nu-mi place la Brookhaven sunt aceste căsuțe. Se putea să, nu știu, să aranjeze mai bine. Ce lucru eu pe Livetopia nu am văzut căsuțe de astea. Sunt faine, dar nu le văd rostul. Gen, nu le văd rostul aici, cât timp poți să spui orice casă vrei tu. Nu-i văd rostul la o căsuță de asta. Dar bine, mai m-am jucat și eu în ele. Bineînțeles, toți ne-am jucat în ele, cred că o singură dată. Adică măcar o singură dată sau de mai multe ori ne-am jucat în căsuțele astea. La un roleplay. Da, dude. Nu știu exact ce să spun, că am o grămadă de lucruri care nu-mi plac și care îmi plac, dar nu vin acum pe moment. Da. Ce mi-ar plăcea să se bage în Brookhaven ar fi un mall mare, gen ca să intrăm și să aibă multe chestii în el. Și nu-mi place, nu mi-mi place nici asta, casa asta de copii sau grădiniță, nu știu exact ce ar trebui să fie aici. Pentru că nu este amenajată cum trebuie și mi se pare mie cea mai urâtă casă sau construcție din Brookhaven. Da, celelalte mi se par foarte faine și cool, dar asta... cu părerea mea nu-mi place deloc. A schimbat aici? Sau nu știu, nu a fost. Nu, probabil n-a fost niciodată. Uite, e drăguță cât de cât. Nu pot să zic că e cea mai urâtă, dar nu știu ce ar trebui să fie asta. În fine. Da, e ok, gen, nu e foarte rea, dar mi se pare cea mai faină, gen, asta e părerea mea. Poate alții au o părere mult mai bună despre această construcție, dar eu în acest videoclip nu repet ce spun, că spun părerile mele. Unele persoane o să fie de altă părere, nu cred eu că toate persoanele o să fie de aceeași părere ca mine, dar da, părerea mea. Da, și cred că nu mai am, adică mai am chestii, dar nu-mi vin acum și nu vreau să fac videoclipul ăsta așa, să stăm așa pe loc și să ne gândim la chestii care îmi plac și chestiile care nu-mi plac. Da, mai am un lucru care nu-mi place, este că de ce nu toată lumea poate avea premiu? De ce trebuie să bage persoanele bani ca să aibă premiu? Ar fi mult mai frumos dacă Brookhaven-ul
ar face încât ca premiul să fie pentru toată lumea, pentru că nu toată lumea are bani cât să-și bage Roblox și să își cumpere premiul, adică premiul poți să-l cumperi și cu bani reali, adică știu că nu se cumpără cu Roblox, dar poate unele persoane nu au bani încât ca să dea bani pe jocuri, poate banii au nevoie să-și cumpere ceva de mâncare sau dulciuri sau nu știu exact, pâine, nu știu exact ce să spun. Și de asta zic că jocul ar fi trebui să fie mult mai mult gândit încât ca să fie mulțumită toată lumea. Bine, logic o să mai existe persoane care dă cu hack sau dă critică, cum fac eu în momentul ăsta, dar în fine, nu vă supărați pe mine Brookhaven, creatorii Brookhaven sau creatorul, în fine, dar mie mi-ar place mult mai mult dacă ar scoate premiul cu bani, gen dacă ar scoate să nu mai fie cu bani și să aibă toată lumea premiul și cu bani să bage chestii care sunt chiar foarte faine și da, gen hainele nu îmi place că la haine sunt haine cu premiu și sunt frumoase și eu nu le pot lua pentru că nu am premiul și da. Deci cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut, eu am fost Maria, iar voi ați fost prietenii mei, deci